Salutare tuturor pasionaților de plante și bine ați venit la o nouă explicație detaliată. Astăzi o să descifrăm împreună unul dintre cele mai comune și, sincer, printre cele mai stresante comportamente ale plantelor noastre de apartament, misterul frunzelor de caladium care se lasă brusc. Scopul nostru de azi e să construim o abordare calmă, super practică și bazată pe fapte, fără promisiuni miraculoase, doar metode clare prin care să putem citi și răspunde corect la semnalele pe care această plantă tropicală superbă ni le transmite. Ok, hai să intrăm direct în subiect. Cu toții am simțit, nu-i așa, acel mic moment de panică emoțională când trecem pe lângă o plantă de caladium, care efectiv ieri arăta spectaculos, și astăzi găsim acele frunze mari și frumoase atârnând trist peste marginea ghiveciului. E o priveliște care te face să vrei să acționezi imediat. Dar, înainte să pornim operațiunea de resuscitare, trebuie să înțelegem exact ce cauzează acest fenomen pe timpul verii. Așadar, planul de azi e simplu și structurat în 5 pași. 1. Capcana frunzelor lăsate. 2. Secretul tuberculului de caladium. 3. Testul rapid de 60 de secunde. 4. Cauze principale ale stresului. Și, la final, pasul 5, planul de salvare de 48 de ore. Secțiunea 1. Capcana frunzelor lăsate. Să fim sinceri, cea mai comună greșeală pe care o facem ca iubitori de plante pornește din cel mai bun și curat instinct, instinctul de a îngriji. Dar o frunză lăsată nu este un verdict definitiv. Nu e o condamnare la moarte, este pur și simplu un semnal. Planta ne spune că a apărut un dezechilibru, iar datoria noastră nu e să reacționăm din impuls, ci să ascultăm și să descifrăm cu atenție acest mesaj. Și uite, exact aici picăm în capcană, ceea ce unii numesc udarea din milă. E practic o sufocare din prea multă iubire. Când vedem frunzele alea subțiri, aproape ca de hârtie, prăbușindu-se, primul instinct e să punem mâna pe stropitoare. Pare logic, nu? Adică, dacă e o filită, sigur e sete. Ei bine, dacă solul e deja ud, acest act eroic de salvare o va înneca, va sufoca rădăcinile și va agrava problema într-un ritm amețitor. Trecem la secțiunea a doua, secretul tuberculului de caladium. Și ce e cu adevărat interesant aici e anatomia ascunsă a plantei. Ca să înțelegem de ce udarea asta din milă e fatală, trebuie să ne uităm un pic sub suprafața pământului. Acolo stă adevărata diva acestei plante, tuberculul. Caladiumul, cu toate frunzele lui incredibile, roz, roșii, albe sau verzi, se bazează 100% pe această structură subterană care arată ca un bulb. E literalmente motorul plantei. Pentru ca frunzele să reziste falnice, acest motor trebuie să rămână ferm, dur și perfect sănătos. Dacă e înnecat, toată structura se prăbușește ca un castel de cărți de joc. Acum, ca acest motor să duduie pe timpul verii, are nevoie de un echilibru perfect. Căldură? Da. Lumină filtrată sau umbră luminoasă? Categoric. Substratul trebuie să fie foarte bogat, aerat și să se dreneze impecabil. Și, cel mai important detaliu dintre toate, solul trebuie să fie ușor umed. Repet, ușor umed, adică niciodată, dar absolut niciodată, saturat sau îmbibat cu apă. Această regulă de aur face diferența între un caladium fericit și unul care abia respiră. Diferența dintre a păstra un mediu plăcut și umed pentru rădăcini și a lăsa planta să stea într-o băltoacă e uriașă. Apa băltită, fie în ghiveci, fie în farfurie, e inamicul numărul 1, pentru că declanșează rapid putrezirea. Mergem mai departe, secțiunea a treia, testul rapid de 60 de secunde. Știind cât de vital e tuberculul, intrăm în faza de diagnosticare. Și e nevoie de exact 60 de secunde. Asta e tot. Când apare prima frunză căzută, faceți o pauză. Într-un singur minut putem evalua complet starea plantei. Un minut care, de cele mai multe ori, o salvează de la dezastru. Hai să vedem cum se face triajul ăsta rapid. E logic și eficient. 1. Verificăm cu degetul umezeala din primii centimetri de sol. 2. Și aici multă lume greșește pentru că sare peste acest pas. Ridicăm ghiveciul ca să-i simțim greutatea. Un ghiveci ușor înseamnă sol uscat. Unul foarte greu e semn de sol plin cu apă. Și 3. Aruncăm o privire la farfuria de dedesult ca să fim siguri că nu stă apa acolo. Acești 3 pași ne oferă imaginea completă. Dar, foarte important, trebuie să fim vigilenți la semnalele roșii. Dacă o mulțime de frunze se lasă brusc în același timp, solul e ud, ghiveciul e greu ca o piatră și, cel mai alarmant, simțiți un miros urât de putrefacție sau baza tulpinei e moale, e clar, avem o problemă reală. Astea nu sunt semne că planta vrea apă, ci sunt strigăte de ajutor că tuberculul putrezește. Ceea ce ne aduce la secțiunea a patra, cauze principale ale stresului. Pentru că nu e mereu doar despre apă.
Uitați de ce testul tactil e obligatoriu. O plantă care moară de sete are pământul uscat și ghiveciul ușor, pe când una care e necată are pământul ud și riscă să putrezească. Dar, vizual, la suprafață, ambele arată absolut la fel. Frunzele se ofilesc și se lasă. Fără acea verificare de 60 de secunde, pur și simplu ghicim, iar cu plantele astea, ghicitul se termină prost. Pe lângă apă, mai sunt o grămadă de factori de mediu care dau aceleași simptome. Soarele puternic de după amiază poate topi efectiv frunzele astea subțiri. Apoi, curenții de aer rece de la aerul condiționat le pot da un șoc termic. Plus, să nu uităm de biologia de bază. Frunzele vechi mor și cad natural, sau planta intră pur și simplu în repaus vegetativ. Și nicio secundă nu e vorba de o urgență în aceste cazuri. Tocmai de aceea contează enorm locul în care așezăm ghiveciul. Lumina filtrată e un fel de scut magic. Permite plantei să-și mențină culorile acelea vibrante de roz sau roșu, dar în același timp îi protejează structura delicată de razele dure care o pot deshidrata rapid. Trecem la acțiune, secțiunea a 5-a, planul de salvare de 48 de ore. Acum avem tot contextul, așa că iată protocolul de salvare pas cu pas. Pasul 1. Udați planta doar dacă testul fizic a arătat un sol uscat. Pasul 2. Dacă pământul e ud la atingere, opriți complet apa, fără excepții. Pasul 3. Indiferent de situație, mutați planta într-un loc cu lumină filtrată și fără curenți de aer. Iar pasul 4. Dacă după 48 de ore în care solul a fost uscat, frunzele tot atârnă, e timpul să scoatem planta din ghiveci să verificăm tuberculul direct. Deci, punctul crucial pe care trebuie să-l reținem este ăsta. A turna și mai multă apă peste pământul deja umed al unei plante ofilite e fatal. E ca și cum i-ai pune capac. Rădăcinile și tuberculul au nevoie de aer la fel de mult cum au nevoie de apă. Ca să fim super clari pe final, hai să trecem rapid prin linia roșie lucrurile pe care absolut nu trebuie să le facem. Fără udare din milă, vă rog, fără ghivece disproporționat de mari care vor ține apa captivă săptămâni întregi, nu lăsați caladiumul în bătaia soarelui de vară, nu-i puneți îngrășământ când e deja oprit din creștere și ofilit și, cel mai important, nu ignorați niciodată acel miros de pământ stătut și putred. Ăla e strigătul de ajutor al plantei. Așa că, data viitoare când o frunză lăsată va atrage atenția, soluția nu e la stropitoare, ci într-un moment de pauză. Ce ne semnalează de fapt această plantă astăzi? Testul de 60 de secunde e un adevărat game changer. Trecerea de la o reacție impulsivă la observație calmă, asta face diferența dintre o plantă pierdută și una salvată. Plantele ne vorbesc constant. Suntem dispuși să ascultăm? Vă aștept la următoarea explicație. Pe curând!